Bună ziua! Să vii sănătos. De unde viți voi? În Menița. Menița e în Obștina lui Petruț. Da, da. Cum se vorbea și în satul Menița la voi? Nu se vorbește. România ale mult să chem și lai tot să ceme pe tot zică sunt. Ba nu e samo în Menița, în multe saturi, ale nu știu care a luat povastea aia să spune oamenii că sârb când se români. El este toți români. Nu știu să chem, nu știu, la sistemul să iei tot să chem tot era. Am vorbit un comșeluc așa, și noi suntem români, dar ce, nu suntem noi sârbi. Ei, ca și nu sârbi, noi să sârbi, cum români. Acum poate să fie ei sârbi când vorbesc românești. E, păi, dar nu știu, eu am întrebat părinții tăi cum am vorbit, că românească, dar atunci, ce ești tu? Așa ăla, ce zice, eu nu mi țigan, mama cu tata. Ca prietenicul vostru e de Vlașchi Naționalni Savet, ili a nostru românesc, el e din Menița. Cum el așa lasă, el e prietenic Naționalni Saveta, i-a făcut pe toți de Menița sârb, cum aia. Doar interesant. Nu e așa, s-a comuntat, pentru că noi știm nu ce de potâști, așa e sistemul. Știi tu că în Iscuț, postanicul nostru, el e român, Sticea. Mileti Sticea Mihalovici, auzi de el? El e postanic, știi ce a făcut în Iscoțul lor? Ei toți s-a scris, ca tu la internet, toți s-a scris că ce iugosloveni. El e Iscoț sat românesc. Da, mai Iugoslavia, dar că nu poate să vezi, acum oamenii în Iscoț ce iugoslovenii, a deja, îi spate că ei n-au deja. Ei deja la Serbia, ali cum aia naționalul iugosloveni a trăiesc în deja o Serbia. Așa interesant. Iată la noi... Care știi ce, dar Bruno face vreo politică cu oamenii ăsta, de care știi? O poveste, iată care vișește și are să sfietul să cheme. E mici în asasinat, fiindcă fie rasă, nu fiindcă ea, tu zăr, ce... Ca ce rasă fie... Că trece cu România încolo, da? Ce ne pricoadem cu România. Ascultă, românii sunt Evropska Unia, cum ni se facă rata, oamenii sunt Evropska Unia, Evropska e protiv rata, cum aia, țară? Trece cu ei încolo judată, dar știe, că ei nu ne priznăiesc. România nu dozvoiește nici Evropska Unia, așa să treacă vreunul unde el vrea. Bine, nu ai vreun predlog așa al românii noștri, să păzească limba, ceva așa? Să fie și ei, dar să nu se ceapă. Să chem de ei români. Cum am vorbit părinții? Am vorbit românia și vorbim și noi Italia, dar și este mem de cine. Dar eu știi că iasă în Obștina lui Petruț 13 saturi românești la noi. Iasă și 2-3 mestecace. Alex, noi când am luat potrisul satul Menița, el mai mult sârb decât români. Aia la popisul Sanoniștea, nu știu și care am pus ușit oamenii aia strașno, nu știu ce să spun. Hai să fii cu sănătate. Hai să fii.